Salut, sunt Mugur. Tocmai fac 44 de ani, nu de kilograme. Am început de la țară, sunt băiat crescut la țară, născut la țară, nu la oraș, cu moașă, acasă. Ce să zic despre mine? Am tocit toată viața mea, mama m-a învățat să mănânc carte pe pâine, să-mi iau informația. Pe vremea aia n-aveam internet, voi aveți? N-aveam internet și mi-am luat informația numai din cărți, așa că primele 10 kg de cărți, că așa se citeau cărțile atunci la kilogram, le-am citit puțin mânat de la spate de mama, după care nu știa cum să mă mai aducă la masă, că îi terminasem biblioteca. Am terminat-o pe aia, am început altul. Am făcut 1-4 la țeară, la Sadova, aia pe care am pus-o pe urmă în vacanța mare, timp în care mama m-a încurajat să fac pictură, să fac olărit, respectiv mă sună oamenii în timpul interviului, nu este nicio problemă. Că acum, pe vremea aia aveam telefon cu manivela, acum am ipone. Așa, mi-a încurajat toate pornirile artistice, am cântat la vioară, am cântat la chitară, am cântat la muzicuță, asta în timp ce mâncam carte pe pâine. Că de mama profesoară de română, tata profesor de biologie și nu trebuia să mă fac de râs față de doamna directoare, mama, și colegele doamnei directoare, mama. După care, în clasa a 4-a s-au decis să mă mute la oraș, că așa trebuiau toți copiii de la țară și că să-și urmeze destinul către oraș. Au făcut sacrificii enorme, au cumpărat un apartament la Craiova, m-am mutat împreună cu bunicii care s-au dezrădăcinat ca nepotul lor să aibă o șansă mai mare decât au avut ei. Am urmat din clasa 5-a Colegiul Nicolae Bălcescu, respectiv Liceul Carol de astăzi, unde în clasa a 9-a, la treapta întâi, am avut cea mai mare medie la limba și literatura română, așa că nu vă bate joc de limba asta. În liceu am făcut dansuri moderne, am făcut, din nou mi-am exersat chitara, am început să cresc pe chitară, autodidact, nu m-a învățat nimeni. Am terminat cu pictura prin clasa a 9-a. Am făcut sport, mult sport, se făcea mult sport pe atunci și sport ca lumea. Am făcut atletism în cadrul cercurilor astea de la stadion, de la Clubul Sportiv Universitate, am făcut handbal la școala sportivă, după care m-am dus către matematică și fizică. Am făcut parte dintr-un colectiv pe care directorul acelei școli, Nicolae Andrei, fratele fostului ministru de externe, Ștefan Andrei, a vrut să formeze, v-am spus, directorul acesta, o clasă a elitelor din zona aia. Am avut șansa și meritul, zic eu, să fac parte din această clasă, în care, la ora actuală, toți sunt cercetători peste hotare, medici de renume. Unul dintre ei este cel care dă și numele câtorva concursuri de matematică internaționale și câștigător de vreo 4 ani la rând al locului întâi la internaționale de matematică, Luis Funar. Iar ceilalți colegi, unii dintre ei ați mai văzut pe la televizor câștigând concursurile Știi și câștigi. Cei doi care au câștigat cele mai mari sume au fost colegii mei. Eram un colectiv foarte unit, foarte nebun, care aveam în comun un singur lucru, informație. Informație și iar informație. Învățam, citeam, mâncam carte pe pâine. După care, la facultate, drumurile ni s-au cam împărțit. Eu vreau să fac matematică, să fac cercetare matematică la București. Mama a zis că nu mai pot să fac atâtea sacrificii, destul cu Craiova, ce a făcut, că ne-am dezrădăcinat și ne vedeam destul de greu și de asta m-am îndrumat către facultatea de automatizări și calculatoare. Am făcut calculatoare până în anul 3, când la puiul anului pe care l-am luat cu 10, respectiv examen de calculatoare. Toată lumea mi-a zis că am terminat facultatea, eu m-am încăpățânat să le arăt că nu e așa, pentru că pe lângă calculatoarele pe care vreau să le fac, eu făceam organe de mașini și rezistența materialelor. Și am început să chelesc de nervi.
În același timp, decanul facultății sprijinea foarte mult mișcarea artistică din care făceam parte, mergeam la toate concursurile și festivalurile studențești. La mare am început cenatul nopții albe la Costinești, cântam cu chitara ca nebun vara ca să facem rost de bani să mai stăm puțin, în plus, că ne plăcea Costinești. Și uite așa, pe nepusă masă, partea artistică a balansat partea mea pragmatică și inginerească și mă simțeam mult mai bine în ceea ce făceam. Decanul a insistat să merg pe chestia asta, spunând că dacă am vreo problemă în facultate, îmi ține el trena. L-am cunoscut pe Radu, pe colegul meu Pietreanu. Decanul meu l-a mutat de la Petroșani, l-a transferat contra unei sume de transfer, cred că era impresariat de decani, nu dau seama. L-a transferat la facultate în Craiova, ca să putem să facem împreună ceea ce ne-am propus și în 1988, la muncile agricole, pe terasa unui tractor, Radu a avut inspirația de a pune numele ceea ce făceam noi Vacanța Mare. Restul, ca știți, a urmat o perioadă nebună de turnee studențești până prin 1993, când eu am plecat în Franța, cădem de iubire acolo, am stat un an prin Lyon. M-am întors în țară, în 1993, am cunoscut pe impresarul nostru Nicu Dragosin și împreună cu Semaca și cu Radu am luat țara în Rușilat. Din 93 până în 99 am susținut vreo 3000 de spectacole de câte 2 ore live. În 99 s-a întâmplat ce știți că s-a întâmplat cu toții, adică colegul meu Dan Sava a murit în accident de mașină pe 16 iulie 1999. Viața a mers mai departe și culmea, la nici o lună de la moartea lui am fost sunați de către cei de la ProTV, unde ni s-a oferit o emisiune de 5 minute în cadrul emisiunii Ministerului Comediei, să facem o pastilă de 5 minute. Am filmat pastila de 5 minute, am ajuns acasă, ni s-a dat telefon, nu mai filmați încă 10 minute. Am filmat încă 10 minute, am ajuns acasă, ni s-a dat telefon, faceți o jumătate de oră în Ministerul Comediei. Am ajuns acasă, am primit un alt telefon, veniți că aveți emisiunea voastră să faceți Vacanța. M-am retras din televiziune acum 2 ani, pentru că după 21 de ani de muncă și de succes, cred că am demonstrat ceea ce am avut de demonstrat și e mai frumos să mori în picioare decât să te umpli de penibil. Părerea mea. Cine are chef să-și aducă aminte și să vadă ce a reprezentat Vacanța Mare, aveți internet, nu mai sunt cărți, YouTube și de acolo vedeți ce am făcut pentru un zâmbet, pentru a aduce un zâmbet oameni. La ora actuală, de 2 ani de zile, mă ocup de afaceri în domeniul Horeca și imobiliar. Am un pub în centru istoric, am început să reconstruiesc centrul istoric împreună cu o gașcă de asta de oameni de munci care s-au săturat să aibă orașul împuțit. Primăria ne-a ajutat și a pe cât a putut și ca dovadă că centrul istoric acum începe să venească. Pe Calea Victoriei a fost și mediatizat, am magazinul ca și celelalte spații pe care am încercat să le aduc la standardele de o capitală europeană. Și prin ceea ce fac, vreau să las un motiv de fericire pentru oameni, pentru că toată viața mea m-a hrănit în fericirea altora. Atâta timp cât văd oameni fericiți în jurul meu și eu sunt fericit. Un sfat pentru voi, cei care vreți să cunoașteți succesul, tot secretul constă în informație. Citiți, învățați, pentru că altfel e chestie de plezneală, de noroc. Și dacă vreți ca toată viața voastră să se bizuiască pe noroc, n-aveți decât. Dacă nu, cel mai simplu este să înveți. Șansele cresc. La ora actuală poate nu atât de mult în țara asta care vedeți și voi unde se poziționează și ce vise și speranțe avem și ce ni se oferă. Da? Cine știe, știi? Never say never și speranța moare ultima. Cam ăsta sunt eu. Și acum e rândul vostru. La 44 de ani o iau pe panta ailaltă, care o să zică în lumea Nenea Mugur. E rândul vostru, voi sunteți copii, voi trebuie să vă lăsăm țara.
Baftă!